Știi senzația aceea când descoperi un loc care pare complet diferit de tot ce ai văzut până acum? Parcă se întâmplă din ce în ce mai rar. Dar apoi ajungi într-un loc ca acesta, un sat pescăresc construit pe stânci de granit, unde marea, casele colorate și liniștea creează un peisaj pe care nu îl uiți ușor. Una dintre cele mai spectaculoase destinații de pe coasta de vest a Suediei. Bun venit în Smögen! Cam așa arată masa de Midsommar. Bună și bine ați venit la un nou vlog alături de Ata Travel. Astăzi ne aflăm în comuna Sutenas, un orășel pescăresc care se numește Smögen și astăzi se sărbătorește cea mai importantă zi din Suedia și anume mijlocul verii, numită Midsommar pe suedeză. Astăzi vă vom arăta locuri spectaculoase, acolo unde suedezii își petrec o parte din vacanță pe timpul verii. Și anume fiind pe coasta de vest a Suediei, este foarte renumită pentru stâncile de granit și plaje spectaculoase și plimbări foarte multe cu barca și un loc foarte special pe care toată lumea din Suedia îl îndrăgește. O să vi-l arătăm în curând, rămâneți aproape! O să fie foarte frumos! Suntem în autobuz în drum spre Smögen, dinspre campingul în care ne-am cazat. Acestea sunt căsuțele tradițional suedeze de pe coasta de vest a Suediei. Smögen este foarte recunoscut pentru formațiunile pietroase. Este un fost orășel pescăresc sau un sat pescăresc. Acum este foarte popular pe timpul verii. Acesta este podul care traversează spre Smögen. Este cea mai lungă zi din an. Campingul este full la care suntem, o să vi-l arătăm mai târziu. Peisajul este spectaculos. Toate căsuțele care sunt construite peste toate formațiile pietroase. Am coborât din autobuz. Ne îndreptăm spre cel mai popular loc din această locație. Și avem de mers vreo 500 de metri de la stația de autobuz. Dar peisajul este spectaculos și nu ne deranjează să facem și o plimbărică până la cel mai spectaculos loc din acest mic sătuc. Toate căsuțele sunt din lemn. Nu este folosit niciun pic de beton ca în România. Sunt diferite culori desaturate. Nimic care sare în ochi foarte mult. În principiu roșu, galben, ca aceasta. Verde și albastru, dar nu Și albe. stridente și albe. Ca o petrecere cu spumă. Astăzi are loc cea mai mare petrecere din Suedia. Această zi este mult mai specială și decât Crăciunul și decât Revelionul. În Suedia vara este foarte scurtă și populația este foarte fericită când este vorba de căldură. Mijlocul verii, adică Midsommar pe suedeză, înseamnă că soarele apune foarte târziu și răsare foarte devreme, ceea ce înseamnă că este noapte undeva la o oră jumate, poate. Deci astăzi va fi cea mai lungă zi din Suedia, putem spune. Promenada pe care mergem acum, Smögenbryggan, este inima localității, are aproximativ 600 de metri lungime și este plină de restaurante,
magazine cu suveniruri, galerii și terase. Iar în sezonul de vară aici trec mii de oameni în fiecare zi, iar portul se umple de bărci și iahturi. Un lucru interesant este că Smögen nu este doar un loc pentru turiști, comunitatea locală încă păstrează tradițiile pescărești, iar în fiecare dimineață se aduce pește și fructe de mare proaspete. Dacă veniți aici, merită să încercați creveții, homarul sau sandvișurile cu fructe de mare, pentru care zona este renumită. Aici este și un magazin. Chiar dacă astăzi pare un loc elegant și foarte turistic, Smögen a fost mult timp un sat simplu de pescari unde viața depindea de mare și de capturile zilnice. Transformarea într-o destinație turistică a început în secolul trecut, iar acum este unul dintre cele mai vizitate locuri. Sunt bărcuțe de tot felul, mai mici, mai mari, mulți cățeluși pe care Teddy îi lasă. Dacă ați ajuns în Suedia în perioada Midsommar, adică mijlocul verii, cu siguranță veți observa coronițe de flori purtate de copii și adulți pe cap. Ele nu sunt doar un accesoriu frumos, ci unul dintre cele mai importante simboluri ale verii suedeze. Există și o legendă foarte cunoscută, dacă în noaptea de Midsommar o fată culege 7 tipuri diferite de flori și le pune sub pernă, își va visa viitorul partener. De aceea florile au fost mereu asociate cu dragostea și norocul. Prezent, coronița de flori este purtată de întreaga familie, iar oamenii dansează în jurul stâlpului de Midsommar, cântă, se bucură de mâncarea tradițională și petrec timpul împreună. Dacă plănuiți o vacanță în Suedia și vreți să vedeți altceva decât marile orașe, Smögen este o alegere excelentă. Combinația dintre natură, istorie, atmosfera portului și peisajele spectaculoase îl face un loc special, indiferent dacă veniți pentru câteva ore sau pentru câteva zile. Aici sunt niște căsuțe tradiționale, le poți închiria ca oamenii de aceea de sus, nu știu dacă îi puteți vedea, și puteți petrece o zi de naștere, festivitate sau poate chiar o sărbătoare. Am avut noroc că nu am prins foarte, foarte aglomerat. Lumea cred că este acasă și mănâncă prânzul. De obicei fac un tort din pește și mănâncă foarte multe fructe de mare. Aici cea mai mare petrecere o să se țină seara. Aici toate hambarele o să se deschidă și o să fie o foarte mare petrecere de seară. Foarte multă lume vine și cu barca aici și stau ancorați la mal. Noi suntem cu mașina cu cortul, vorbim de oameni cu coronițe aici. Toată familia poartă coronițe. Cam cum arată verierul acesta. Este spectaculos. Cam așa arată masa de Midsommar. Avem creveți, somon, ce-or fi ăștia, unt, cașcaval și alte delicatesuri. Eu cu Teddy ne-am așezat la soare pe o stâncă, iar Alex dă la pește acolo în capăt.
Avem o priveliște spectaculoasă și ne bucurăm de soare și de vreme frumoasă. În ultimele zile vremea a fost puțin cam schimbătoare. Ba a bătut vântul, ba a plouat, dar astăzi pare a fi o zi înzorită. Ne-am urcat pe o barcă, urmează să mergem pe o mică insuliță și sperăm că poate o să vedem și focile pe drum. Apropo, un apartament aici costă 500.000 de euro. Chiar în clădirea aceasta, 123 de metri pătrați. Bărcuța aceasta ne duce pe Hall Air și a costat biletul 15 euro de persoană. Pe insulița acolo vom merge noi, acolo unde se vede farul. Dacă se vede în cameră. Cu puțin noroc apar și focile. De obicei stau pe pietrele acestea. Cred că și sunt acolo, dacă nu mă înșel. Se vede ceva viețuitoare pe vârf acolo, dar Sigur e o foc acolo. o să vedem. Nu era focă, era o pasăre mai grasă. Poate că ne întoarcem dacă nu avem noroc acolo. Călătoria cu barca chiar merită. Pentru 15 euro tur de persoană este foarte ieftin. Noi am mai fost și altă dată pe această insuliță și atunci am putut urca în far, dar acum o să deschidă pe 1 iulie, deci este închis și este și duminică. Așa e când face Teddy marinarul, când pleacă pe croazieră, îl ia setea instantaneu și căscatul și somnul. Îl leagănă bărcuța. Teddy e învățat cu bărcile. Aici există și un loc drăguț unde apa ar trebui să fie albastră sau verzuie. O să vedem față de data trecută, depinde de curență, de valuri, de foarte multe aspecte. Poate cu puțin noroc, dacă nu înghețăm până ajungem acolo, poate sărim și în apă. Și am ajuns la destinație. Ne vom da jos din barcă și vom reveni. Tururile se fac din jumătate în jumătate de oră în principiu. Până la ora 5 seara. Ultimul tur. Și am ajuns pe insuliță. Acolo este farul. Chiar dacă am zis că temperatura este ridicată pentru Suedia în jur de 20 de grade, dar cam bate vântul aici, deci ar fi bine să veniți pregătiți. Măcar cu o gecuță de fâș, ceva antivânt. Noi acum o să ne impregnăm cu îngheț, dar data viitoare o să venim mai pregătiți. Teddy este foarte grăbit, nu știu unde și încotro. Ia zi, Teddy, cine a inventat cuvântul încotro? Ia să te filmeze apa pe tine. Ia. Ce faci aici? Ce faci aici? Ce faci? Aici este cineva care nu a simțit că bate vântul. Se află și niște căsuțe aici pe insulă. Din câte am auzit, în unele se poate în nopta. Se numesc Vandrarhem. Sunt pentru oamenii care fac plimbări de-astea mai lungi. Acum bine, orice om poate să închirieze, dar cred că trebuie din timp sau ceva de genul. Ia ceva, e destul de mare insulița și ia ceva timp ca să
mergi în jurul ei. Dar este foarte spectaculoasă. Cred că s-ar zice că bate puțin vântul. Mi-a lipit tricoul de mine. Începem să ne apropiem. El pare că ar fi aproape așa, dar de fapt cam mergi și bate vântul din față, o să fie mai ușor la întoarcere dacă vântul rămâne tot din față, adică din spate la întoarcere. Vestitul far în două culori. Aceasta ar fi o mină marină din al doilea război mondial. Deci n-am văzut niciodată. Ele care plutesc în apă și când mergi cu barca face boom. Oare o fi aceasta Capela Sixtina? Nu este Capela Sixtina. Mergem să ne uităm prin geam la ce se află în interior. Nu știu dacă se vede, sunt multe scaune. Niște lumânări aici, cred că ar sta preotul. Este ca o cameră de rugăciune, ceva de genul. Deci în fața mea este Casa Drumeților. Acum deci este cea din față. De obicei este ceva simplu, stau la comun și își fac outdoor o singură bucătărie. E ca în Nepal, ca pe Everest, găsuțele alea de stai înghesuit. Și foarte ieftine. Am găsit și mormoloci aici. Ia uitați. Să mă transform în Venom dacă se apucă toți de mine. Și ce vegetație interesantă chiar aici în bârlogul mormolocilor. Mergem spre bazin să vedem în cât timp ajungem. Distanța pare foarte scurtă, dar nu este chiar cum credem noi. Poate fac o mică alergare cu Teddy să mergem mai repede. Ce ești, Teddy? Teddy? Hai! Come! Mamma mia! Asta da viteză! Când se pune problema, Teddy este foarte rapid. Mamma mia! Așa, da! Ce ai găsit, Teddy, aici? Ce e acolo? Ce e acolo, Teddy? Lăsați copiii să se joace în iarbă. Încă puțin. Aproape am răzbătut. Cei din urmă vor fi cei din tâi. Și există o apiță oarecum verzuie. Pentru o vizită și o plimbare este foarte ok. Lumea stă și se bronzează pe stânci. Peisajul este absolut spectaculos. Stai la poză frumos? Stai la filmare? Sunt o grămadă de meduze. Mergem în expediție să vedem meduzele mai de aproape. Nu le putem lăsa chiar așa de capul lor. Cam așa se prezintă terenul pe aici. Ușor. Avem o ravină. Mamă. Cazi aici nu mai ieși. O luăm pe pod. Altă dată când avem mai multă încredere sărim atunci, dar deocamdată o luăm pe pod.
ne deplasăm cu pași rapizi către bârlogul meduzelor. Să vedem. Se reproduc oare? Ce ori face acolo? Pietrele astea, sunt pietrele astea, zici că sunt aproape rotunde. Interesant. O, de dragon. Putem face un exercițiu de echilibristică. Asta trebuie să meargă foarte bine. Am ajuns la mal. Ia să vedem. Dacă ar fi alunecoase pietrele astea, poate ar fi așa alunecoase. Și asta altă? Apare puțin. Gata, am ajuns. Deci de acolo, mai spun niște pietricele. Aici sunt toate culorile de meduze. Să dau puțin cu zoom cât merge pe camera asta. Mama mia, move, galbene, roșii. Cred că, nu știu care sunt cele mai... Dacă intri aici, cred că îți iau picioarele foc, cred. Este ceva... N-am văzut niciodată atât de multe meduze. Deci, dacă sunteți pasionați de meduze, puteți să veniți aici. Deci sunt chiar la mal aici, uitați-le. Că am găsit, sunt naufragiate. Mamă. Încă una. Încă una, cred că e ani de zile. De ce e epidemie? Pe unde calci? Epidemie, meduză. Meduză. Astea galbene. Deci ca să ajungeți aici, de la Smögen, bărcuță, 15 minute, 15 euro, dus întors, plecarea din jumătate în jumătate de oră, practic. Gata călătoria. Acesta este campingul la care ne-am cazat. Suntem în partea de căbănuțe și acum am prins apusul de pe stânci. Este ceva foarte spectaculos. Foarte multe căbănuțe spectaculoase construite fix pe malul mării. Bate vântul foarte tare și n-am luat camera, așa că voi filma cu telefonul. Este ora 22:13. Iar aici apusul. Campingul se numește Sutenäs Camping. Este undeva la 3-5 km de Smögen. Și o să vă arătăm și unde ne-am pus cortul. Dar până atunci să ne bucurăm de ultimele secunde de apus. Deci este vizibil că soarele se adâncește din ce în ce mai mult. Aici există și un traseu, se poate merge puțin pe stânci în jurul campingului și este foarte spectaculos. Seara se poate pescui. De obicei lumea pescuiește macrou. Noi am încercat să pescuim, n-am prins nimic, bineînțeles. Deci traseul continuă pe stâncile acestea. Dreapta apusul, căsuțe de vară.
Ne îndreptăm puțin către margine să vedem. Poate trebuie să vorbesc puțin mai tare ca să mă auziți, că bate puțin vântul aici. Dar este ceva spectaculos. Acelea mari de pe apă sunt balize. Indică drumul pentru bărcile mari, care indică că trebuie să meargă printre ele, verde și roșu. Wow, wow, wow! Alexandra și cu Teti și-au luat deja avânt. Au o viteză fenomenală. Acolo în față se vede podul către Smögen. Oferă o imagine foarte spectaculoasă asupra orașului. Cred că ați văzut-o din autobuz. Aici se poate vedea fauna pietroasă, tot felul de moschezi care nici nu știu cum cresc pe stâncile astea. Am văzut mai înainte și niște floricele bumbac, care le-am mai văzut doar pe Trolltunga în Norvegia, pe limba trollului. Acolo lângă steagul acela am stat și am pescuit de dimineață puțin. Bătea vântul, nu prea am avut succes. Treceau foarte multe bărci pe partea aceasta și nu prea puteam să pescuiesc cum trebuie. Mă deranjau. Încă un poduleț metalic care trece peste o ravină. Nu e așa adâncă, dar periculoasă. Se pare că am ajuns la capătul traseului pe pietre. Mai aveam puțin. Drumul continuă pe o potecă de pietriș. Teddy este exaltat. Toate aceste căsuțe și fabrici se află pe partea opusă a campingului nostru. Ne vizitează și lebedele. Aici, pe lângă marginea aceasta, veneau părinții cu copiii și pescuiau raci. Aveau ca o meșină așa, cu cârlic sau cu momeală și pescuiau așa. Nu erau de mâncare, erau așa doar de distracție pentru copii. Aici este campingul la care ne-am cazat. În față este mașina cu cortul pe ea. Aici aveam mașina parcată cu cortul și cu prosoapele, pentru că am fost la îmbăiat astăzi. Și cam așa arată echipamentul nostru. Și de obicei seara bate vântul foarte tare și într-o mare parte plouă și noi lăsăm în jos partea asta de cort, bețele astea, ca să nu se facă atât de mult curent.